repede să nu... Hapciu, hapciu! Hapciu, hapciu! Gata, mă, că nu mai am truse. Bă, dar mi se mișcă în poze, bă, stai, bă, nu mai da, De asta zic, ca să ce te zici că fac să-ți revii. Bă. Domnule, în... Dezbrăcat, ce faceți dezbrăcat în fața secției? Este terminat? Nu știu. Mă uit și eu pe aici. De ce te-ai umile? Domnule, stați un pic, vă rog frumos aici. Ești la plajă. Stați un pic, vă rog frumos aici. Stați pe loc. Nu mă face nimica. Stați, domnule, puțin. Af, ce ai, mă? Domnule, nu Dacă vă zic doare să stai, ceva? stai. Stați pe loc. Stai că am chemat dicotul. Te pup. Cine credeți că sunt așa după față? Mecanic, Maxim. Păi da, asta e și ideea. Deocamdată, mai nou sunt mecanic. Ce-ți domnul, de ce m-ați luat? Stați pe loc, domnule. Că stați Dacă colega dezbrăcat în fața mea secției. Cine ați ia, cum să v-a zis să stați pe loc, stați pe loc, că vă dau un cap în gură, vă dau Chemați capul pe degeaba Sebi? asta. Sebi de la Dincot, îl chemați? Bă, am și eu, nu știu, urechile astea, nu prea l-au pe domnul ăsta, am urechile, nu știu. Domnul, ați zis cumva Sebi de la Dincot? Cine? Voi ați zis Sebi de la Dincot. A, nu dumneavoastră, Sebi, Iulian. Stai pe Da, loc. da, dar de unde? Văd că nu asculti și mai îți dau 3 secunde ca să te duci după ei, că dacă nu te fac apă cu După mine. ce să mă duc? Domnul, m-a auzit? Îmbrăcat în Este zonă. codul penal aia pentru... După cine, mă? militate sau ceva de genul. Deci, faceți-mi, nu vă duceți după nimeni, faceți-mi felul următor. Eu Nu. fac bine. Îmbrăcat și plecați din fața secției dacă n-aveți nimic de făcut. Vezi că a luat și la mișto, a zis să vină din cotul. Din cotul. Să vină Da. din cotul. Uite că din cotul a venit și văd că nu mai vorbește băiatul. Nu mai vorbesc? Nu mă vorbești? Greu. Nu mai vorbești. Hai, du-te la mașină și jet. A, mă ieși la mișto acum, gen. Domnule, noi încercăm să vă luăm cu frumos, Liniște. să nu vă batem și voi Mă ce iei la mișto, faceți? nu? Nu zic de 2 ori. Domnule, plecați din fața secției să vă dau o amendă. Simplu. 1. Pentru nuditate, Nu. 2. Pentru deranjarea locului Păi aveai public. chiloții pe mine. Oh. Nu zic de 2 ori să pleci. Păi am Pleacă la odată de mașină. aici dacă nu vrei să-ți fie rău. Oh. Picioarele, du-te cu piciorul. Nu Gata, mai da, nu mai da, nu mai Tonia, dați. nu mai da. Du-te cu piciorul. Hai, hai încet. Încet că vin după tine, du-te. Hai, vină. Hai că vin. Vină, vină. E Sebi, Vin. Iulian? Hai. E Sebi? Nu, și cine-i Sebi? Unul de la voi. Mai repede am zis. Să nu te mai prind că mai... Ce-i, mă? Crash, atâta trebuia, bă. Hai. Care-i mașina ta? Taxiul. N-am mașină, tu n-auzi că n-am mașină. Uite acolo e garajul, poftă bună. Nu mă duc până jos, stai un pic. Română, Nu te duci pe jos? Nu. Nu zic de 2 ori. Nu te duci Vrei? pe jos? îi dau eu. Hai pentru o agresare sexuală. Băteți-vă între voi, bă. Dați drept cu potol. Autiști! Dai drept cu pe loc odată. Pleacă odată. Lăsați-i, nu mai dați, nu mai Tu dați. tot nu stai cu minte, nu? Nu mai dați, colegii. Bă, gata, dar voi gata, aveți gata, toți gata. ceva, mă, la cap, Hai, bă, du-te să de moară aici, ia și pleacă fane. de aici. Ia și pleacă de aici odată. A, da? Salut, Ce frate. Dă-mi Ce un faci? cum, te rog eu frumos, că nu mai... Știți care e faza? În fața secției am era Pe dezbrăcat loc. în chiloți. După aia vine și face mișto de noi. Norofen. Încet, Mișto. încet. Respiră și după vorbi. Nu te enerva, nu te enerva, calmează-te frumos, nu te enerva. Ești norofen? Ce vii aici mereu să mă enervezi? Calmează-te, bă! Și iau. Bă, vă rog să părăsiți secția Ești asta, norofen, incită bă? secției de aici. Bă! Mamă, dacă îți dau Domnule, precut domnule. asta la ochi, acum te Domnul, Salut, Rexem.
Gata. Salut. Fost mă, Alex, și A cu fost tine? bani de un băiat și Da, nu știu mai dacă- veniți permis și... înapoi. Hai. El nu știu de la cine. Nu știu dacă mai- Să rămână. Pentru ce era pentru nuditate? Cât Da, era? 100.000. 100.000? Da. Haide. Vă dau și mai mult dacă e nevoie. Nu, o să-ți dau doar amendă și după aia te rog frumos să pleci. Bun, dă-i 2 milioane, că văd că are băiatul Și stau bani. în fața aici că e zonă publică, nu știu cum să zic. Da, și dacă e zona publică Așa. trebuie să stați de plecați și stați la soare? Nu, că văd că băiatul are bani de 1 milion. Da-te Ce rog frumos. faci, crabă? Vă dau prin bani, deci am 300 Nu mă mai de băgați lei. pe mine, vă rog frumos. Băgați-vă peste ea, ați auzit? Să rămână. Bă, De ce le-ai luat în braț? Dați și mie, vă rog frumos. Stați Da, mai și un cu buletin de aici. condusul ăsta imprudent pe aici, ce e Să asta? vă iau și eu buletinul de aici. Dați-vă de lângă mine, colegii. Luați-l. Bă, care n-aveți treabă, Drexi? părăsiți zona. Toți. Ia și telefonul ăsta, că mă sună unul în Tu continuu. ești, mă? Și polițiștii toți Și care n-aveți eu treabă să vă aici, dau față o la secție amendă în părăsiți valoare zona, de chiar și aici. 100.000. Foarte tare. Foarte tare. Dă-i mai mult care bani, Nu-i băiatul, dă-i mai prima mult. oară. Nu, nu-i dau mai mult. Dă-i mai mult care bani. Nu, nu-i dau. Cine a spus să-mi dai mai Și eu mult? să vă Anexa, dau cine a spus? 100 de... Ce anexa? Cine e anexa? Cine? Mecanic? E Cine e prietenul meu. anexa? A, bă, ce dai mine, că-ți dau stângă. E un prieten de-al meu. Bă, tu eu cetează, dă-ți masca asta jos, că dacă îți dau o A, petardă... băi, el are masca mai jos, mască în să fața vadă la lumea secție, cine ce e. asta e, ia stați un pic. Ce se întâmplă aici, băieți și Dau fete, nu? cătușele jos și o să plecați. Eu rămân aici, că aștept tu, bă. O să plecați. Am spus, dacă nu vreți mai mult. E, gata, Domnul mă, mecanic. spargeți gașca și... Repară și eu mașina. Nu-ți repar nimic, aia, hai. Max, Păi ești mecanic, băi, repară și eu Max mașina de asta de aici. aici. Marș? Da, Păi nu meriți tu o dreaptă. mergi tu două. Haide, pup. Am ieșit până anii de poliție, stau în față la secție, îmi dau pantalonii jos, spune nu nuditate, dă-i în pula mea. Tu morții, mătii, la dea și în pulă. La secție am și eu nevoie de un echipaj, mă auziți? Repară, bă, mașina. La secție, da, mulțumesc. Repară, bă, mașina, bă, că ești mecanic. Nu vreau, Păi de ce ești mecanic? este timpul liber. Și în timpul liber? Da, Dă timpul la mea de amărât. am gătit și tu, mă, nu vezi ce față ai, mă, Max de aici. Hai, nu te mai enerva. Faci tu. Ce fac eu investie? Faci tu, ești tânăr, n-ai voie. Cheamă din codă. Hai, dă un pula, mă. Bă, băsule. Domnul, m-am lovit și eu la picior. Unde? M-am lovit și eu la picior, dar am și eu nevoie de niște bandaje, că m-am lovit la picior. Ai făcut apel? Eu am făcut apel, da. Vrei să mai sun o dată, să vezi? Dăm 250 de mii și îți dau bandaj. Păi dai cam mult 250 de. Nu, atât e prețul. Îți dau 200. Nu, dacă atât e prețul. Și cât îmi dai? 1. N-am mă nici două. Am mă lasă-mă de negociez cu tine. Hai, dă-mi coa. Băi, Dăm banii prima dată și după îți dau bandaj. n-am bani la mine. Lasă așa. Am și eu nevoie de un smug la secție. La secție, hai, mersi. Mașina. Lasă mașina. Mi-a luat și bani, băgă mi-e și până anii de poliție, nu mai retardați, coaie. N-ai ce să faci aici, e 3 de cot, nu rofel și pula mea, cine stă ăștia? Vin și mai ia pe mine că mă dezbrac în fața secției, hai, lasă naibii. I-am făcut apel, bă! Dă-mi un pumn și dă-mi niște bandaje.
Bă, da, faci apel degeaba, că mă enervezi. Ar trebui să fie gratis, domnul. Ba pula de polițiști. Stau aici. Stau la secție atunci dacă nu vine niciun smug capabil, bă, să mă fane. Nu sunt capabil, mă, ăștia din poliție. Păi da, mă, nici ăsta... Repară-mi, băi, mașina pe ea. Nici poliția, nimeni nu-i capabil, mă, din secție și cine mai e pe aici. Nu-i capabil ăștia, bă. Repară-mi, bă, mașina, bă, că ești mecanic. Dăm bani. Hai, repară mașina. Bă, pentru ce veni răscu aici? Întrebarea mea, pentru ce? Eu o să dau de permis. Să dai de permis. Uite acolo. Păi, ho, că acum e ocupat, îl aștept Domnul, să termin acolo. are mască și are și mașină, conduce mașină. Păi asta Așa și? n-ai voie. Vină încoace, vină încoace! Înapoi! Ce fuge de băfen? Ăsta. Ce ai făcut, nu rămâne? Multe. Ce? Cum ar fi? Multe, lasă așa. Da, dă timpul mea. Timpul la mea să te fut. Ce-i faci, Craft? Craft, Ah, bine, salut. ce faci, bă? Ești spărat? Nu, pe curată de icot. Hai, bă. Cum mai ești, bă? Ești bine, bă? Au, scuze. Au? Da, Ești au, bine? scuze. Au? Da, sunt foarte bine. Nu prea poate. Kilo, ăla n-are cric, ăla n-are cric. Îmi dați. Cine n-are cric? Mamă, ia uite, ia uite. Cu toți mă morți. Mă, să scutați de și Vezi că-l faci Schumacher. Nu se poate înclina de player la poliție. Du-te și dă-i lui ăla amendă pentru conducere imprudentă. Dar nu, că eu dat la ăla cricul jos. Bă, Kilo, că nu repare. Bă, Nu se ce s-a venit, da, bă. Vezi dacă nu repar mașina. Au nimic, bă, hai să cutăm. Păi dar nu vreau eu pe toți, mă. Hai să vedeți voi.